Sunt oameni pe care abia când îi cunoști, îți dai seama că dacă nu i-ai fi cunoscut, pierdeai imens. Horatiu este unul dintre acești oameni și în afară de bucuria de a fi lucrat împreună la Moromeții 2, a fost și întâlnirea cu el ca și când ne-am fi cunoscut de cine știe când. Să te înțelegi cu un actor fără să explici prea mult, să te înțelegi, cum se zice, din prima, este lucru extraordinar și rar. Cu Horatiu am avut plăcerea asta. În plus, eu am sentimentul că am descoperit și un prieten. De multe ori, dacă trece un timp, trec mai multe zile, simt nevoia să-l aud sau să îi citesc SMS-ul sau mail-ul sau ce mai scrie. Pentru că știm cu toții că Horatiu, pe lângă că este un mare actor, este și un plastician de mare originalitate și un scriitor la fel de sensibil, surprinzător și unic, așa cum este Horatiu. Horatiu, în felul lui, este un mare actor, dar este și un artist complet. I-a dat Dumnezeu de toate. Să-i dea Dumnezeu sănătate. Îmi pare rău că nu sunt acolo, să mă bucur de onoarea care îi se face și pe care o merită din plin.